Am văzut în videoclipurile precedente două scenarii posibile, unul pentru cazul în care ești advertiser și vinzi produse direct pe site-ul tău, care sunt calculele care se pot face pentru a-ți atinge targetul în funcție de care e adausul tău și cât costă produsul pe care îl promovezi, respectiv care este rata ta de conversie. Și celălalt caz pentru bloggerii care fac afiliere prin conținut, bineînțeles, ambele scenarii prezentând calculele doar pentru traficul gratuit sau trafic organic venit din eforturi SEO. Să vedem acum ce se întâmplă dacă luăm în calcul și trimiterea traficului respectiv pe site-ul advertiserului, dacă și dăm bani pe traficul respectiv, adică plătim Facebook Ads, Google AdWords sau alte medii de promovare. De unde aflăm care este costul pe click? În momentul în care începe o campanie Google AdWords, de obicei pentru cuvintele cheie care au vreo legătură cu produsul promovat, poți vedea în unelta respectivă pusă la dispoziție de Google AdWords pentru fiecare cuvânt cheie cam care este costul pe click estimat, respectiv cam care e traficul pe care ți-l poate trimite pentru costul pe click estimat. Introducând costul estimat în căsuța asta, cost per click estimat, toate calculele de deasupra rămânând la fel, respectiv în cazul ipotetic prezentat cu targetul de 12.000 de lei pe an, 240 de lei coșul mediu sau produsul promovat, comisionul sau adausul de 5% și rata de conversie preconizată de 4%, 4% fiind cazul în care ți-ai făcut bine campania cost per click, bineînțeles o să-ți crească. E posibil să scoți și rată de conversie de 10%, dar trebuie să știi să setezi campania. În acest caz, pentru a atrage cei 25.000 de vizitatori pe an, dacă plătești pe cuvintele cheie respective să-ți aducă traficul ăla, la, să zicem, un cost de 10 bani, îți spune că costul click introdus, bugetul minim necesar pentru atingerea obiectivului de vizitatori aduși pe site-ul de destinație este de 48 de lei pe săptămână, 208 lei pe lună sau 2500 de lei pe an. Atenție, țineți minte că am vrut să facem un target de 12.000 de lei pe an, da? Costul pentru a atrage traficul respectiv este de 2500 de lei și suntem încă în profit. Suma profitului brut, diferența dintre suma investită pentru atingerea obiectivului financiar și targetul atins este 9500 de lei pe an, aproape 800 de lei pe lună sau 182 de lei pe săptămână. Și bineînțeles, dacă ești afiliat persoană fizică, fără firme de orice fel, pe suma asta, dacă e sumă pozitivă, vei plăti 16% impozit. Deci, încă 16% CAS plus CASS, deci suma cu care rămâi este mult sub suma atinsă în urma traficului. Odată ce creștem costul pe click, vom atinge un moment, automat calculele se refac toate, vom atinge un moment în care fundalele verzi vor trece automat pe roșu. Asta ne va spune care este costul pe click maxim pe care ne-l permitem în campania respectivă pentru a face profit. În momentul în care a trecut pe roșu, vedem foarte clar că promovarea acelui produs sau promovarea acelui advertiser, dacă ești afiliat, nu mai merită investiția pentru că, foarte simplu, ești pe minus. Deci, de exemplu, am avut un produs sau un coș mediu pentru a face o vânzare la coș mediu al advertiserului sau produsului de 240 de lei cu un comision de 5%. Dacă începi să bagi bani, să trimiți trafic pe site-ul advertiserului care îți dă ție 5% comision și reușești să faci o rată de conversie de 4%, la doar 49 de bani pe click nu-ți mai merită să faci investiția. Și aplicația vorbește foarte clar. Cu target anual stabilit de comisioane sau adaos de 12.000 de lei, cu un produs sau coș mediu de 240 de lei, procent comision sau adaos de 5% și rată de conversie preconizată de 4%, dacă investești suma minimă necesară pentru a atinge targetul de vizitator necesar pentru a putea atinge targetul de vânzări stabilit, ieși sau nu ieși pe profit. Și se vede că în momentul în care modifici costul pe click, automat îți arată care e suma la care îți mai permiți să investești. La 48 de bani pe click, ești pe 0. Hai să vedem ce se întâmplă dacă modificăm celelalte sume.
automat, dacă se modifică valoarea coșului, să zicem că ai un advertiser la care ți-a crescut valoarea coșului, uh, ai o valoare a coșului mai mare, fără să modifici celelalte date, automat intri pe profit deja. Se vede că începe să crească profitul. Bineînțeles, dacă avem o rată de conversie mai mare, automat, cum creștem rata de conversie, automat crește și profitul, pentru că scade numărul de vizitatori pe care trebuie să-i trimit, scade bugetul care trebuie să-l aloc campaniei respective și se mărește profitul. Și bineînțeles, dacă comisionul crește, evident, voi avea mult mai multe șanse ca cu aceiași bani investiți, la același cost per click pe care mi-l permit, să fac mai mult profit. Deci cu un target anual stabilit de comisioane să adauz de 12.000 de lei, produsul coșul mediu de 300 de lei, procent comision adauz de 15%, mă rog, ăștia sunt foarte puțini care oferă, advertiserii care oferă comision de 15% în ambele rețele sau în oricare din rețele. Și bineînțeles aici vorbim încă de comisioanele care se realizează, nu se știe dacă ulterior vor fi aprobate sau nu. În cazul în care se face totuși din campanii cost per click, dacă ți-ai targetat bine campania și nu trimiți vizitatori aiurea, ai toate șansele să ai o rată de conversie reală mare, adică din rata de conversie, să zicem din 100 de comisioane, 99 să-ți fie și aprobate, dacă este targetul realist, deci te ajută foarte mult aplicația să nu dai banii degeaba. Bineînțeles, dacă scazi valoarea coșului și comisionul la 7-8% sau hai să zicem 10% cât este de obicei în rețele, targetul de produse vândute s-a modificat, la rata de conversie preconizată, dacă ai doar 1,5% de exemplu, evident că la 48 de bani nu o să-ți mai merite, deci atenție pe ce îți dai banii. Trebuie să scazi foarte mult costul pe click, trebuie să faci tot posibilul care reclamele tale să fie de cea mai bună calitate, în așa fel încât Google să-ți permită să ai un cost per click mai mic, până în măsura în care o să-ți merite atenție, deci la 15 bani. Sper să vă fie de folos.